Vă placeți? Pur și simplu mi-a spus că atât timp cât este în această competiție vrea să mă ajute pe cât posibil să fie bine. Așa a spus și Octavian când a venit. Cu Octavian a fost altă poveste. Băieții sunt extrem de altruiști. Toți vor să vă fie vouă bine, să vă ajute. N-aș spune chiar așa. Dina, cel puțin în ce te privește, tu ești o favorizată a sorții în privința asta. Cu siguranță. Mai mulți băieți și-au dorit să te ajute și au făcut eforturi să vină aici să te ajute să treci peste anumite lucruri. Octavian a venit aici pentru mine. Acum spui asta după atâtea luni? El este singurul, nu știu de ce spuneți la plural. Păi el a spus... Ia uite-te la el. El a spus că doar pentru tine a venit. Așa, și? Nu te-a convins de asta? Dar nici n-am vrut să mă gândesc de asta. Da, dar din moment ce ai afirmat, înseamnă că te-ai gândit. A spus că au venit mai mulți pentru mine. Nu au venit. Singurul care a venit a fost Octavian și atât. Nu. Eu am vrut să zic că toți au vrut să te ajute să treci peste aceste lucruri și că din acest punct de vedere ești o favorizată a sorții. Așa. Ok. Doar că eu vreau să aflu ce e între voi. Bun, imaginile le-am văzut, interpretări sigur că o să apară, dar mai bine vă întreb pe voi. Marian, o placi pe Edina? Nu te uita la ea, uită-te la mine. Da, îmi plac. De când? Ce frumos! De când o place? Nu aș vrea să intru foarte mult în detaliu și doar atât. Imaginile sau Imaginile vorbesc de la sine. de la sine și nu cred că are rost să mai discutăm foarte mult pe această temă. De ce râzi, Andreea? Mamă, să-și cu o gărgăriță. Hai, lasă gărgărițele, că din timpul materialului te-ai uitat la Imre și v-ați făcut semne ca și cum voi doi știți mai bine ce vor să spună materialele sau, nu știu, v-ați uitat unul la altul ca și cum... Avem noi o comunicare mai specială. Păi tocmai, și mie nu mi-a scăpat. Ce vă observat. spuneați? Că stăm bine în albastru. Culmea e că și ea s-a îmbrăcat astăzi în alb. Bine, v-ați asortat. Bine. Vreau să vă întreb, voi v-ați dat seama, voi ceilalți din casă, de faptul că Marian o place pe Edina? Nu. Ce spui, Monica? Era foarte greu să ne dăm seama, doamna Mirela. Nici cei de acasă acum nu cred că și-au dat seama. Acum, după ce au văzut imaginile... Poftim? Încă nu am dat toți masteratul, încă să ne dăm seama. Asta cu masteratul, vezi că e sensibil în perioada asta în țară, mai bine nu... Păi de aceea am și spus. Am înțeles, tu ai fost pe acasă, am uitat. Nu, dar... Gata, mă opresc. Deci nu ne-am dat încă toți masteratul. Dar tu unde bați? Că nu m-am prins. Păi nu era atât de greu încât să ne dăm seama, nu? Fiecare persoană și-a dat seama la momentul respectiv. Păi Potrivit. hai să întrebăm pe Edina, că ea e cea mai în măsură să ne răspundă. Corect. Edina, tu ți-ai dat seama că Marian te place? V-am spus, dacă nu vorbesc prea multe Nu înseamnă și că sunt nu mai știi. liniștită, aia nu înseamnă că nu-mi dau seama de anumite lucruri. Deci răspunsul tău e da. Normal. Și e de bine? Ce-ar fi de rău? Ah, Este un lucru rău să placi pe cineva? nu. Dar nu știu dacă ți-e bine să te placă Marian, că asta știi cum e. Te-au mai plăcut băieți de-a lungul acestui concurs. Și nu ți-a fost totdeauna bine, pentru că nu era reciproc sentimentul. Nu mai vreau să comentez despre nimic. Nu mai vrei să comentezi. În această privință, nu. Da, bun, dar ce ar trebui să înțeleagă Marian? Că e o încurajare din partea ta, e o descurajare. Îi spui de acum El că nu știe va fi foarte nimic? bine ce trebuie să știe. Păi el te place.
Marian, nu trebuie să te simți vinovat, e bine. Dar nu am de ce să mă simt vinovată. Niciun caz vorbește nu am de tu, ce eu să te mă întreb simt pe tine. vinovat. Bine, Noi o știm întreb mai pe bine. Edina, Edina răspunde la o întrebare cu o altă întrebare. Mă rog, e alegerea ei. Te întreb pe tine, tu spui că nu vrei să intri în detalii. Dar voi în acest show matrimonial, pentru ce ați venit? Dacă despre asta nu vreți să vorbiți. Doamna Mirela, să știți că este momentul cel mai potrivit acum să faci un cuplu. Nu e așa? Nu, niciodată nu e prea târziu, Edina. Voi vă gândiți mereu la alte lucruri decât la cele care contează cu adevărat pentru voi. Nu, alții se gândesc la alte Nu știu, lucruri decât la dacă cele într-adevăr ce contează. simțiți ceva, credeți că mai contează ce spune lumea? Uneori contează. Da. Păi până acum spuneați că să fie interpretări, că e loc. Acum deodată contează. Pentru mine a contat de fiecare dată într-o mică mare măsură. Bun, dar acum nu putem să spunem că ai stat lângă Marian 10 luni de zile și deodată te-ai îndrăgostit. Marian a intrat de vreo... ai o săptămână. De când Asta e e două concurent cu drepturi de pline. Hai două, că a venit o săptămână de probă, să spunem. Adică așa s-a întâmplat. Crezi că ar putea cineva să condamne lucrul acesta? Cu siguranță. Și atunci voi vă reprimați sentimentele, deși vă placeți de frica oamenilor sau a interpretărilor? Nu. Nu merită absolut nimic frumos în acest show. În momentul de față. În momentul în care s-a ajuns. Nu merită ce? Nu merită să arăți nimic frumos. Pentru că nu merită cei din jur. Da. Care sunt cei din jur, Edina? Hai că Noi care locuim aici împreună. Bun. Deci, oamenii prin natura lor, Edina, sunt egoiști. Da. Adică totdeauna mi-e mai aproape ce simt eu decât ce simte ăla pentru mine. Sau despre mine. Pe mine mă interesează să-mi fie mie bine. Dacă eu iubesc un om, îmi place să mă simt bine cu el. Sau să știu că și el răspunde sentimentelor Exact, în cazul și eu de nu față. eram așa. Eu eram exact opusul. Am înțeles, dar ai spus de nu știu câte ori cei din jur. Ar trebui măcar să nominalizezi, pentru că o să se includă toți. Nu, pentru că nu cu toți A, am o să spui, conflict. o să se simtă fiecare care e inclus și care nu. O dai pe ei în loc să-ți asumi tu spusele, știi? Eu vă întreb între voi ce e. Tot ce am văzut noi acolo pare ceva frumos. Acum vreau să știu dacă e și reciproc. E o întrebare atât de firească, la care aștept un răspuns la fel de firesc. Puteți să-mi spuneți, e prematur, ne placem, nu ne dăm încă seama, nu va fi nimic între noi, așa cum ai mai spus-o, Edina, la adresa altor băieți. Sau e posibil să fie. Dar dați-mi un răspuns. Cred că oamenii de afară chiar vor să știe. Odată ce știam acest lucru, și anume că mă place, nu cred că l-aș fi acceptat lângă mine atâta. Asta înseamnă că, indirect, spus și tu îl placi. Oarecum. Andreea, îmi place culoarea rochiei tale, știu că și ție îți place culoarea rochiei mele, dar sunt convinsă că nu de asta zâmbești. Sunt convinsă că simți nevoia să spui ceva. Eu nu, nici nu mă implic. N-am niciun fel de treabă cu nimic. Doar că sunt mândră de mine, atât. Ești mândră de tine. Da, ce sens? știu că sună ciudat, dar în momentul de față chiar sunt. În ce sens? Că, în sensul, nu știu, În sensul că l-ai refuzat pe Marian? nu, în sensul că mi-am dat seama de la început de tot. Dar De nu- ce anume de tot? Păi am mai discutat acest subiect Știu, legat de Marian. dar tu ai deci nu spus are rost să mă atunci, repet. hai să vorbim așa, în cazul tău, al Andreei, tu spuneai de Marian că nu ar fi venit pentru tine. Scopul lui ar fi fost altul și era unul exclusiv material. Acum, Corect. crezi că el a venit pentru Edina sau în ce sens ai avut tu dreptate? Am avut, nu știu pentru cine și ce am spus de atunci. Am și spus la un moment dat cum că nu cred că a venit pentru o altă persoană. Dar m-am referit la faptul că mi-am dat eu seama că a venit cu alt motiv. Crezi Alt că motiv și necunoscând. în ceea ce privește posibila relație dintre el și Edina, el are un alt scop decât această relație? Nu știu, nu este problema mea, nu mă implic în acest subiect. Eu am viața mea, nu mă interesează de viețile altora. O văd pe doamna Mărioara că S-a înroșit. i-a atras repede o privire lui Adrian. Și v-am văzut, doamna Mărioara, că mai în glumiță, mai încercând să o faceți pe intermediara între cei doi, adică între Edina și Marian,
voiați să aflați dacă ei se plac unul pe celălalt. E normal până la urmă să fie așa. Fiul dumneavoastră a spus ieri că o place pe Edina și că simte pentru ea o atracție fizică. E normal să vă îngrijiți de el, că poate acum suferă sau poate nu-i pică bine ce aude. V-ați dat și dumneavoastră, doamna Mărioara, seama că între Edina și Marian s-ar putea să se ivească o idilă? Mi-a plăcut cum se jucau și în rest depinde de ei doi. Și am văzut jocuri frumoase, dar ea se joacă când se simte mai bine, probabil așa. Am o problemă. Și totul este bine, frumos. Marian, Da. ai auzit ce a zis mai devreme Andreea? Că ea de la început și-a dat seama că scopul tău nu ar fi să o cunoști pe ea sau pe o altă persoană din competiție mai bine, ci cu totul altă. Chiar nu-mi pasă ceea ce a zis Andreea, până la urmă e părerea ei. Nu vreau să dau curs discuțiilor și atât. Am spus destul de clar, de când am intrat în competiție, nu am venit pentru bani și cred că am fost destul de înțeles. Crezi că asta este acuzația pe care ți-o aduce Andreea? În mod direct. Andreea, crezi că banii sunt motivul pentru care Marian și-a dorit să intre în competiție acum? Nu știu, eu am vorbit odată, adică știu, dar am vorbit odată despre personajul lui, deci nu voi mai discuta. Da, dar circumstanțele sunt altele acum. Da, El o dar place nu mă pe Edina. interesează. Eu am vorbit atunci strict despre momentul în care el mi se adresase mie. Și eu am discutat cu el, am vorbit și v-am spus și dumneavoastră conversația dintre noi și motivele Poți să o repeți, te respective. rog, că am și o Păi nu, vârstă. că este destul de lunguță. Da, zi-o pe scurt, că știu că Da, ai am putere de înțeles pe sinteză. spectator, ca să mai înțeleagă o dată și cum, da, cunosc. Dar Dar nu și am pentru ce mine. Le mai uit și eu. Sunteți drăguță. Știu, mulțumesc. Te ascult. Păi nu am ce să spun despre ele, am mai spus încă o dată. Băi, mai poți să repeți o dată? Nu din fericire pentru alții. Din fericire pentru alții. Păi da, ce pot să vă spun, doamna Mirela, dacă eu nu vreau să vorbesc despre persoana lui, nu vreau să mă mai implic în alte lucruri. Eu mi-am dat cu Dar, părerea Andreea, atunci. atâta timp cât el a intrat aici pentru tine, Ok, am și discutat despre acest aspect. e normal Și să ce ai s-a și mai tu o părere în ceea ce privește, să spun, schimbarea lui. Păi părerea mi-am dat-o direcție. din acea clipă, în care chiar în direct v-am spus dumneavoastră ceea ce gândesc și ce am simțit eu. Nici măcar discutând cu el și deja v-am spus. Și cam nici măcar să vorbesc și deja am știut. Deci, mulțumesc lui Dumnezeu că am avut 4 frați. Da. Da, mulțumesc că i-am, sănătoși. Dar crezi că doamna Ioana a intrat pentru același scop în competiție ca și Marian? Nu, pentru baloane și artificii. Aici ești nesimțit, Andreea. Aoleu, Fără doamna supărare. Ioana, vă rog. Fără Haideți. supărare, eu Știu, am dar haideți glumit să atunci vorbim în și termeni ea. rezonabili. Nu să o ia Am Andreea spus să așa, discut destul de elegant. să vorbească ce nu trebuie. Păi eu nu am spus nimic, eu decât v-am citat pe dumneavoastră. Mulțumesc pentru jignire. De azi înainte, deși în ultimele luni este prima jignire care mi se adresează, le voi număra și în momentul în care se vor strânge peste 20, voi apela la Comisia de Decizie pentru o sancțiune. Da? Deci cam asta sunt eu, Andreea Dumitru, concurent aici. Sunt persoană, zic și atât. Nu te-am Ioana. deranjat cu nimic, cu noi și tu să Păi, faci Caterinca. doamna Ioana, Hai să fii- cuvintele Caterinca și așa, mi se pare un cuvânt destul de... În fine, nu are importanță, pare mișto însă de dumneavoastră v-aș ruga să nu mai îmi adresați asemenea cuvinte, deoarece nu mă cunoașteți, nu știți ce fel de persoană sunt și, în al doilea rând, dacă nu v-ați dat seama puțin așa, v-am citat pe dumneavoastră.